În același bilețel este scris, altă întrebare, când este considerată sau încheiată cununia înaintea Domnului? Când cei doi s-au hotărât după cununia de la starea civilă sau după cea de la biserică? Am întâlnit și eu pe un predicator care spunea, când cineva l-a întrebat, unde te-ai căsătorit, și el a zis că în stradă. O să dau cum plăcea acolo, unde am promis neveste, acolo m-am căsătorit. Eu cred că o cununie, și nu intrăm acum în detalii, cununia e ceva sacru. Și asta poate să fie nu numai că la biserică, dar la acea rugăciune, în prezența părinților, a slujitorului, este ceva oficial, sfânt. Starea civilă are de-a face cu aspectele sociale. Înțelegerea noastră, în diferitele etape, cei doi sau în prezența părinților, sunt pași în vederea încheierii cununiei. Dar feriți-vă cu desăvârșire să fixați ca moment oficial, culminant, altul decât cununia sfântă de aici. De altfel, cununie religioasă, să știți că e pleonasm. Căci cununie înseamnă ceva absolut religios. În termeni evrești. Asta de aici este înaintea Domnului. Pentru că celelalte forme sunt niște extensiuni ale imoralității, vor să permită tinerilor atingeri vinovate. Vor să desacralizeze familia și biserica. Deci rămânem și se spune în final care sunt versetele, cumva că n-aș avea versete biblice pentru asta. Am, hai să vă citesc. Am amintit deja, Marcu 10:9, deci ce a împreunat Dumnezeu? Când a împreunat? Luați istoria biblică. Era un moment oficial la poarta cetății, în prezența oamenilor lui Dumnezeu. Zice în Cântarea Cântărilor, de ziua cununiei, nu de ziua plimbării în parc atunci când se fac promisiuni reciproce de către cei doi. Martor, spune în Maleahi 2. Ori mărturia aceea se face într-un mod oficial, pentru că sunt responsabilități spirituale, nu doar de ordin social și material. Dar nu cred că trebuie să intrăm în polemică.